Eu, hai că încep, tu trebuie să mă asculti. Tu vei, dar ne bani de pantaloni scurți. Ți ridici pe ăștia până la genunchi. Tu ești nepot, mie poți să-mi zici că ai de învățat. Te văd tu după față că ai speriat. Ce e cu tine? Ai emoții clar. Stai liniștit acum, ce dai e în zadar. Aștept și o replică, Made in China. Trebuia să te las pe tine ca să dai tu prima. Bun, frate, știi că betul nu vei fi câștigat, că tu mă faci doar la un concurs de mâncat. Ce cu gluma asta, frate, decât să-mi fii tată, mai bine avocat. Uite-te, nu-ți vezi pula când te piși. Treaba este sumbră. Am burta mare ca să-ți dau muie la umbră. Nu-i nimic, acum ți se îndoaie. Și cu vocea ta eu cred că tu n-ai coaie. Să dai la microfon, nu trebuie să fii stăpân. Acum coaie, eu sunt cel mai bun sau? Poate că nu, dar tu ce pula mea faci? Locul tău e între craci. La cine apuci? Dar tu ești ăla coaie care iei în buci. Și în buci, dumă după dumă. Prietenata cea mai bună este o mână. Frate, știi că ești băiat bun de fel, dar te rog frumos, nu te mai opri la falafel. Îți dau niște drume, stai un pic, ca să-mi pula ca tine, trebuie să mai dai din a mea un pic. Ți-o zic acum, să o dau tare. Ce se întâmplă, frate? Te-ai cam încălzit, știi că sunt plictisit, că dau cu triple beat. Știi că ești, frate, ca o pisică, n-ai voce, eu sunt un leu feroce. Deci lasă vrăjeala, că-ți plătesc eu școala, să te întorci înapoi în timpul noi. Ce se întâmplă? Că te dau battle cu noi. Fac ce fac, fac cu drag. Dacă vrei te duc la falafel, că n-ai o chiflă în stomac. Să vedă pe tine, când dai dreptate. Dau cu ăsta ce are burta lipită de spate. Când dau dreptate și tu știi asta. Stai liniștit să nu te însori că-ți fut nevasta. Treaba e bună, stai că n-am terminat. Mă, aveau adversar un băiat, nu un băiețel. Ce e cu el? Stai liniștit, tu ești doar băiat vigel. Pula! Bun, frate, zici că sunt băgat în priză, mă bat cu rapul, dar nu facem remiză. Că ți-o zic așa, frate, îți dau o idee. Ce se întâmplă la burtă? Ai cheie? Ce pula mea? Îți bagi acolo chiflele. Stai puțin, frate, că n-au sumele. Să zic acum că nu prea știu prea bine, că fac două, dau de 2 luni, dar tu știi prea bine. Fac asta că știi că mie îmi place, beat-ul se oprește și rapul știe tace. Acum, frate, poate vine și acapela, plouă cu dume, ți-ai uitat umbrela. Eu, asta e de bine. Am burta mare că mănânc psica tine. Pe lângă asta, trebuie să nu-ți mai zic. Pe liniștit, acum că e de bine. Când am strigat pula, doar te strigam pe tine. De Crăciun nu-mi doresc un telefon nou. Mă rog la Moș Crăciun să-ți aducă niște flow. Că frate n-ai, ce dau. Acum, frate, știi că eu pe timp te iau. Și frate, sunt ca un asasin bine plătit. Îl omor pe rapul și sunt cel mai fericit. Eu sunt Radu. Eu sunt Radu, frate, știu, fac ce știu. Abia aștept să țin umbră peste sicriu. Să vin acolo, frate, să-ți dau cum se știe. Am intrat, frate, tu nu prea ai ce să faci. Ce să faci, mai bine, taci și te îmbraci. Ai venit aici și trebuie să-mi dai o lecție. Dar pula mea ești de la dezinsecție. Acum, nu-i nimic. Când te-am văzut, am vrut să îți spun buma, dar ești travestit.
Se vede acum, se vede pe față. Dați-mi 50 de lei și vă las să futeți voi pe dreanță. Când vorbești mine de flow, mă băiatule, uite la tine, ți-a picat un nou. O ars dă-i low pe parte și pe alta. Stai liniștit, acum vin te iau cu lopata, ca să zic și cum e jocul. Vin acum, frate, și îți prezint tot topul. Că tu vii cu panciurile făcute de acasă, în timp ce toți ai mei strigă pleacă că ești farsă. Înțelegi că din tine fac salată, că poate o să scap și eu de burta asta, tată. Stai și că Bradu o să te prindă. Faci-mi vac dacă te uiți în oglindă. Uită-te, frate, că să dau acum. Cred că ai înțeles, mai înțeles prima. Că prin aici, frate, dau cu rime vocale. Cum doar cu ambulanța te duci în deplasare. Da, frate, să mai faci, n-ai ce să faci. Dau acum, frate, îți dau niște caci. Ce se întâmplă, stai că ca mama mezit. E prima oară când dau pe beat. Și să știi, frate, oficial, primul meu meci. După asta sper să nu mai când să-mi veci. Nu contează. Nu contează, pe mine mă ține. Eu mă uit în oglindă și te văd pictat pe tine. Tu ești fata model. Tu, dacă vii la mine în cartier, o să fie nașpa, zic, nu mă ascund. Că dacă ești fetiță, toți vin să-ți o dea la fund. Că simt acum ca un fel de pește, știi. Cu asta pot să fac bani noapte și zi. Una într-una sau doi într-unul. Stai liniștit, știu că-ți place, băi nebunul. Când eu o să scot prima piesă, abia atunci o să evadez din mesă. Frate, știi că ți-am zis să fac de bine, iar mă repet, dacă nu știu prea bine, trebuie să mă fac puțin așa. Ce se întâmplă, frate, îți plătesc eu școala. Îți dau eu, frate, îți dau de la mine, că m-am plictisit de ale tale rime. Dau acum, o dau din nou. Știi că vin din Ronalds, adică din Tetou. Acolo, frate, să-mi vezi copii bani, dar să nu uiți niciodată de vechii tăi golani. Băia, frate, care te-au ajutat și când erai în groapă, cine te-a mai ridicat? Și am să zis, îți mai zic cam atâta. Ai noroc că nu-i familie aici, că te... Au, asta-i nașpa. Stai, cam atâta. Te renega și măta. Dacă te auzea ce ziceai tu aici, că ăsta e băiatul ce te taie ca un brici. Da, stai liniștit, tu niniuță la barba. Tu ești băiatul și seara practici laba. Și degeaba, că n-ai nici sămânță. Stai liniștit acum, ca să pânța. Îți dau și duma, hai mai ia una. Și dacă e ceva, tu din mine ești doar juma. Să zic eu de ce ți-ai ieșit de la gagici, că ai pula ca țipla de 05. Așa că ce se întâmplă acum, te laudă, Doamne, chiar îmi place să fac ce fac. Uită-te că ți-am băgat pula, ți-am băgat-o în cap. Să dai acum, frate, îți dau de înțeles că pupatul pula nu face parte din proces. Bravo!